Bună, am revenit cu a doua licoare despre care o să vă povestesc. E vorba de o combinație între potasiu și sare de mare și cu puțin bicarbonat. Da, o să vi le prezint pe fiecare și cum mi le prepar eu într-o sticlă de genul de 1 litru sau 1 litru jumate. Încep cu sarea de mare. Nu orice sare, trebuie să vedeți care vi se potrivește: sare de mare, sarea de Himalaya sau chiar și sarea noastră din salină, foarte bună. Dar momentan încerc cu sarea de mare. E o sare bio, extrasă și uscată pe tot felul, scriu ei acolo, de măsuțe din lemn, la soare, deci ceva frumos. Și chiar are gust bun. Ea vine în niște pungi, eu am pus-o într-un borcanel. Ce nu merge pusă în acele râșnițe sau în... ea fiind umedă, nu iese din recipiente ca să poți să o presari, și atunci cu lingurița sau cu mâna. Și pun într-un litru jumate, 1 litru sau 1 litru jumate, cam o jumătate de linguriță, poate și mai bine, de sare din asta. Așa. Al doilea element ar fi, așa mai simplu, bicarbonat. Trebuie oricum să consultați doctorul pentru... Eu vă spun ce funcționează la mine, ce am văzut că funcționează și la alții. Bicarbonat, poate nu neapărat în fiecare zi, din când în când. El are efecte și benefice și, ca de altfel toate produsele, poate face și rău. Dar din când în când poate echilibra pH-ul din stomac. Noi, de fapt, în stomac trebuie să avem aciditate, nu trebuie să neutralizăm, de asta nu e bine, am înțeles, să luăm nici prea mult. Și pun un vârf de linguriță în apă. Așa, mi-am făcut un ceai negru, mai beau din când în când ceai negru și aproape în fiecare zi beau ceai verde. Da. Apoi am reușit să găsesc asta de pe EMAG, l-am luat, nu de pe veggies.ro, de pe EMAG. O să vă las în descriere și site-ul Veggies, de unde v-am spus că am comandat produsele, restul de produse. Potassium gluconate. Ce se întâmplă în momentul? De ce eșuează marea majoritate a dietelor, nu numai keto, că nu e vorba numai de keto, dar în special de keto, care e și cea mai eficientă, dar și cea mai dificilă cumva, deși poți să mănânci multă carne, brânză, grăsimi, în anumite limite, ouă, chiar eu mă feream de ouă, dar ouăle, mai ales cele crescute mai natural, mai eco, se pot mânca și 4 ouă pe zi. Și foarte important e combinația asta de aici, se numește sunt electroliți. Dacă e să cumpărați electroliți separat, e destul de scump. Conțin cam aceleași lucruri pe care luate separat e mult mai ieftin. Și potasium gluconat de potasiu, asta pun cam un sfert de linguriță, jumătate de linguriță. E și în funcție de cât de activ sunt în ziua respectivă și îmi pregătesc, dacă știu că am treabă prin casă, pe afară, fac mișcare, pot să pun mai mult potasiu și mai multă sare, să fie mai concentrată. Deci asta se găsește pe EMAG. Așa. Încă un element foarte important este magneziu. În combinația asta eu bag și magneziu. El vine, am găsit magneziu la fel ca și potasiu. Este de mai multe feluri. Habar n-aveam chestia asta, deci de cel puțin 5 feluri. La noi în țară am găsit vreo 3-4. Pe afară am văzut că sunt chiar mai multe. Și am luat magneziu malat și am mai luat încă un tip de magneziu. O să vă mai vorbesc într-un video viitor despre el. Și ăsta, el vine în capsule, dar eu îl desfac și presar uneori una, alteori două bucăți.
Un alt tip de potasiu, că asta ziceam, e potasiu gluconate, potasiu citrate și mai este încă un tip de potasiu chlorhide, e înlocuitorul sării. Că vezi, Doamne, n-ai voie să mănânci sodiu și mănânci potasiu, pui în mâncare potasiu fără sodiu. E o mare prostie, mai bine puneți sare naturală și se elimină natural. Atâta timp cât sarea e mâncată cu mâncare bună, sănătoasă, chiar și cu apă, ea se elimină mult mai ușor. Dacă e mâncată sare cu prostii și cu mâncare nesănătoasă, normal că sarea face rău. Dar altfel sarea face bine. Fără sare nu ai forță, nu ai energie. Sportivii consumă sare, consumă potasiu la competiții, dar și noi în activitatea noastră suntem niște mici sportivi și ca să funcționăm, mai ales la anumite diete sau la niște regimuri alimentare sau regimuri de refacere după boli, operație, e esențial potasiu și sarea e esențială. Asta mi-a recomandat doctorul urolog Curinichi când am avut problema și inițial nu știam ce conține. L-am luat, ok, bun, după aia documentându-mă, băi, ăsta e un tip de potasiu, ok. Și dacă tot îl am, o să-l iau și pe ăsta că nu face rău, face bine pentru rinichi și pun și un pliculeț din ăsta și are aproape jumătate de linguriță, e ceva. Tot aici. Urmează să-mi comand și potasiumul ăla de care ziceam de înlocuitorul sării, potasium chlorhide, clorură de potasiu, pentru că și o să încerc și cu el să-l pun în combinație. Ce se întâmplă? Din ce am înțeles, gluconatul e pe termen scurt, se absorbe foarte repede când ai făcut efort și vrei să-ți refaci electroliții. În schimb, la clorura de potasiu rămâne, se elimină pe o perioadă mai lungă din organism și e mai de cursă lungă. Și o să încerc și cu clorura de potasiu să pun un pic aici în licoarea magică. Deci asta vă ajută în primul rând să păstrați în organism niște elementele astea ce țin de sare, de săruri. De fapt, când transpiri, elimini săruri, dar nu numai când transpiri. În momentul în care pe dieta keto sau pe alte diete, dacă nu mănânci multă pâine, făinoase, făinoasele și pâinea rețin apa, țin și potasiu și sarea. În momentul în care nu mai ai făinoasele astea și mănânci doar carne, brânză, chiar că mănânci bine carne, brânză, ouă, se elimină foarte rapid sarea și automat, când sarea e eliminată, organismul are o chestie de control și zice dă și potasiu afară. Și în momentul ăla rămâi fără energie. De asta pâinea, pe lângă care beuri, dar o să vă spun că beurile din pâine care sunt insignifiante se pot înlocui cu drojdie inactivă. O să vă povestesc și de aia. Și, deci nu mai ai nevoie de pâine. Pâinea doar de plăcere. Aș mânca pâine de plăcere, dar momentan nu mănânc până n-ajung la greutatea pe care mi-am propus-o eu. O să mănânc biscuiți în casă, o pâine, o să o savurez și după aia mișcare, pentru că imediat se pune și de-aia eliberează glicogenul ăla, se pune în mușchi, nu consumă, îl pune în ficat, se transformă în grăsime. Dar dacă faci sport și faci mișcare, da, ok, poți să mănănci carbohidrați, dar carbohidrați buni, cât mai curați, pâine făcută în casă, ok. Deci, ăștia sunt electroliții. Sportivii iau ca să-și completeze când elimină prin transpirație. Cei care țin dietă trebuie să consume și ei fie luată magneziu dimineața, seara, sau luate separat, potasiu separat și sarea separat, sarea de mare, și mare atenție la bicarbonat, că trebuie luat cu atenție în doze mici, mai ales la început, și cu atenție la stomac, pentru că anulează aciditatea stomacului bicarbonatul. Și aciditate mică la stomac nu înseamnă că scăpăm de refluxul ăla, nu, de fapt am înțeles că refluxul ăla e provocat tocmai de lipsa acidității, pe care o corectați cu oțetul de care v-am zis data trecută, oțet de cidru, o linguriță în apă caldă,
călduță dimineața și încă un pahar cu apă caldă și cu o linguriță de oțet seara. Da, cam asta ar fi baza. De ce ne simțim letargi, n-ai forță în mușchi, n-ai, deci am testat, am fost alaltăieri, am pedalat 30 de kilometri am mers și eu la final, deci mi-am luat la mine jumate de transpirat și obosit, eu pe final încă aveam forță în mușchi, da? Dar asta nu înseamnă că puteți trăi numai cu electroliți, pentru că degeaba ai forță, electrolitul îți dă forță în mușchi, îl face. Trebuie mare atenție ca mușchiul să aibă proteină, să avem și un pic de colagen, după 40 de ani trebuie să luăm colagen și bărbații și ceva proteine din zer am luat, sunt foarte bune și alea, dar colagenul și mâncarea bună nu funcționează, nu avem energie fără electroliți și la fel, doar cu electroliți și fără baza musculară și de la articulații avem forță să pedalăm și să dăm tare, dar ne putem strica articulațiile, genunchii și musculatura și putem pierde din proteină. Deci trebuiesc împreună. Data trecută v-am povestit despre oțet și oțet cu apă, dimineața seara, v-am spus și despre a doua băutură, jumătate sau un sfert de lămâie făcută la blender fără coajă, cu turmeric și cu piper, în care pun și ulei MCT sau ulei de nucă de cocos. Între timp, la început așa am băut-o, dar pe viitor mai puteți pune și alte tipuri de condimente despre care o să vi le prezint data viitoare pe toate, ce pun dimineața în fiecare zi în acea băutură care o să arate așa ca un cocktail de bunătăți și inclusiv despre un detoxifiant foarte puternic din ciuline, deci ciulinele care se găsește peste tot, are niște semințe și are niște efecte absolut magice pentru ficat și pentru cei care au sindromul Wilson și secretă multă bilirubină. Deci cumva anulează și stabilizează niște chestii acolo în ficat și ne regenerează ficatul și are beneficii pentru sănătate în general această plantă, ciulinele și extractul din... Ok, data viitoare o să vă vorbesc despre restul, dar cam asta e baza ca să puteți să începeți dieta keto. Repet încă o dată, trebuie să eliminați zahărul, produse din zahăr, luați stevia, e singurul locuitor valabil, scoateți laptele dulce, deci trebuie eliminat, iaurt cel mult, iaurtul să fie prăjitura maximă, mâncați brânză maxim 150 de grame pe zi, în rest carne bună, salate, dar salate tăiate, tocate bine cuțitul și cu sare de mare și cu semințe tocate. Data viitoare o să vă prezint semințele mele de bază pe care le pun în salată. Gata, asta o să vă prezint. E următorul filmuleț.